Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face împreună prăjitură tăvălită cu nucă și fistic, un desert al copilăriei foarte gustos și foarte iubit, așa că haideți să vedem de ce ingrediente vom avea nevoie pentru a ne apuca de treabă. Pentru această rețetă vom avea nevoie de 150 de grame de zahăr, 250 de grame de făină, 250 de ml de lapte, o lingură de esență de vanilie, 5 ouă, 150 de grame de unt la temperatura camerei, 10 grame de praf de copt și puțină sare. Iar pentru sirop și decor vom avea nevoie de 250 de grame de fistic prăjit fără sare și 200 de grame de miez de nucă, ambele marca Alesto de la Lidl, 400 de ml de lapte, 30 de grame de cacao, 130 de grame de zahăr, 100 de grame de unt și o lingură de esență de portocală. Pentru început ne vom ocupa de blat, așa că voi pune untul, care este la temperatura camerei și are 80% grăsime, într-un bol mai mare. Voi adăuga zahărul și vom amesteca foarte bine totul cu un mixer. Vom adăuga apoi ouăle, unul câte unul, și acestea sunt tot la temperatura camerei, și vom mixa foarte bine până le încorporăm pe toate. După ce am încorporat toate ouăle, cam așa va trebui să arate compoziția. Nu vă speriați dacă această compoziție pare tăiată, este un lucru normal, untul este o grăsime, iar atunci când întâlnește un lichid, se separă. Nu va afecta cu nimic prăjitura sau textura acesteia și își va reveni în cuptor. În această compoziție vom adăuga făina, laptele, care este și el la temperatura camerei, praful de copt, sarea și esența de vanilie, pe care o puteți înlocui cu orice fel de esență doriți. Mixăm din nou toate ingredientele cât să obținem o compoziție omogenă. Compoziția este gata, deci o putem transfera într-o tavă pentru cuptor. Transferăm compoziția într-o tavă pătrată cu dimensiunea de 23 de cm și vom da tava la cuptor în cuptorul preîncălzit la 175 de grade pentru aproximativ 30-40 de minute. Blatul s-a copt, așa că îl voi lăsa să se răcească complet înainte de a-l tăia în cuburi. Pentru sirop vom pune laptele într-o cratiță, vom adăuga zahărul, adăugăm și cacao, amestecăm foarte bine cu untel și așteptăm ca siropul să ajungă la punctul de fierbere. Când siropul a început să fiarbă, putem adăuga în el untul, esența de portocală, pe care o puteți înlocui cu orice fel de esență doriți. Amestecăm foarte bine cât să topim și untul și mai fierbem siropul pentru aproximativ 3-4 minute. Siropul a fiert 3-4 minute, așa că este gata, îl voi lua acum de pe foc și îl voi lăsa să se răcească cât să fie călduț. Cât timp se răcește siropul, ne putem ocupa de fisticul de la Alesto, pe care îl vom decoji. Acesta este prăjit, dar nesărat, așa că este perfect pentru prăjituri. După ce am terminat de curățat fisticul, îl voi mărunți într-un mini robot de bucătărie. Voi mărunți apoi și miezul de nucă de la Alesto. Produsele Alesto se găsesc exclusiv în rețeaua de magazine Lidl. Blatul prăjiturii s-a răcit, așa că am putut să-l tai în cuburi. Glazura este și ea călduță, deci putem să montăm prăjitura. Voi lua o bucată de prăjitură. În ea voi înfige o furculiță, voi scufunda în siropul de cacao, o las în sirop pentru câteva secunde
în funcție de cât de însiropată vreți să fie. Scutur excesul și voi pune prăjitura în nuca măcinată. O tăvălesc foarte bine prin nuca măcinată. Și o pun pe un platou. Luăm încă o bucățică de prăjitură. O înmuiem foarte bine în sirop. Iar de această dată o vom tăvăli prin fistic. Vom continua în același fel până când vom glazura și vom tăvăli fiecare bucată de prăjitură prin nucă sau prin fistic. Am terminat de tăvălit toate bucățile de prăjitură prin nucă și prin fistic. Din toată cantitatea am obținut 12 bucăți generoase, însă voi le puteți tăia și în cuburi mai mici. Arată foarte bine, este gustoasă și are o aromă minunată de unt. Haideți să tăiem și o bucată, să vedeți cât de minunat este și interiorul. S-a însiropat foarte bine și este incredibil de pufoasă. Sper din suflet să vă placă și vouă această prăjitură a copilăriei ușor reinterpretată și să o încercați și voi cu prima ocazie. La revedere!